când tatăl tău află că se fac bani de pe internet. Oi, ptoare, du-te și mulți facă așa ca să frec o bucată de mână în cap, apoi să te rogești jos ca să șerpile. Ce ți-ai tata la mine? Da, m-am făcut și eu un videoclip acolo pe TikTok să fac niște rublă și mă tali țic la mine. Dar pe pivă mă tali bede pe ghebul eu și țic să mă duc să mă cu vaca. Ia ca, nu, de-azi înainte. Și rublă, și cu tine, și ești la Italia, la cules căpșune, sus. Și măcar cât scoți, ia spun. Tata, cum să-ți spun? Ia că dacă pornesc cam un an videoclipul și până vin cereata, știi, jumătate ceas pot scot vreo 200 de lei. Dar dacă am pe și matale mult și vaca, eu pot scot 1000 și jumătate și 500 de 500 matale, câștigăm amândoi. Ce zici? Uite ce-și bă, și ne-ai spus de mult asta, debilule. Siu, te caz, eu mă duc să mă cu vaca. Ne vedem, știi, 2 ceasuri, 3, un ceas, că eu să mă mai greu. Siu. Dar e nebun, duci să mă cu vaca. Dar el nu știe că nu-ți plătește bani din TikTok. Dar eu după asta să mă cu PS2. Eu futui de acasă, de închide cu. Так, пацанаш, eu în seara mult vacă numai pentru voi, na. Ca voi vă să uitați la un videoclip, na. Așa că dacă vreți mai multe videoclipuri, intrați la mine pe Instagram, pagina Instagram în descriere. Gazul.